Pardon, distrându-se. N-am ce fac, mă. Mai stau și mă ador pe aia, după mers cu băieți, cu astea, pui mei. Auzi, piții? În seara, dacă intri pe mers, băgă și tu acolo un nebănel la Underscore Nicoliță, da? Mai vorbim, mai citim, mai stăm pe mers astea. Dacă îmi dai pe high five acolo, aia... Ascultă-mă, Bill Gates. Unde te crezi, mă, Matrix? Ce? Alo, puștiu, ai să în viața reală. Ce? Ce, mică? Cine înțelegi acolo, hă? Cine zice, de unde ești? De Făureu? De Văurei? Da. Și alu cine ești tu, mă? Bărel Nicoliță de la Steaua 1, mă știi? Ai și trailing? Da, Mm. trailing originalul. Ai și tu desfăcut. Nu că am glumit. Păi ai glume de-astea cu mine, om? Ia-te, mă, bănele. Ce ți-ai zis tu, hă? Din aici și agă și eu, gagică, hă? M-am gândit așa. Te-ai gândit tu, hă? Păi fii cum facem. Bagă tu pe calculatorul al tău. Și 80 de milioane de mol, mă. Ce, mă, 80 de milioane? Bagă pe el acolo comandă, câteva mașină teren. Domnule Gigi, bagă, și că dacă am mașină de teren, fac curvă săraia asta. Păi, fraiere, care ești tu, fraier? Băi. Tu ești șeful al tău, Gigi. Băi, ce ți-ai zis, mă, băiatule? Ce e mintea ta? Cu 2 jocuri pe calculator și cu adresă de mail cu ce ești tu, mă, fetele? Ce, mă, și poate să la noapte și că mă în Warcraft în rețea asta. Păi, druidii salate îți face praf sândă. Și vorbim de așa, mă, numai ce are, mă, ia-zi-mă la cele bări. La 69, pe 69. Păi tu ai timp toată ziua și toată noaptea să te joci, mă, ce stau de jocuri, am antrenamente, am meciuri, am astea, băi. Bă, când o să ajung la Real Madrid, o să plângi pe mine, da? Stânci aici. Băi, fraierul.